Da. În bucătăria era tunel de asta lungă. Ești de bine. Sigur au fumat ceva. E fumat, știi cum, maxim. Băi, stai mă. Stai. Bă! Dă-i drumul, mă. Dă și ești prost. Nu te-ai mai parcat, mă. Taximetru? Da, nici nu-l interesează. Asta e unghii. Facem acasă, domnule. Ce bă, ia-te la ăla, mă. Mamă, unde era ăla? Da, na, acum Da, nu contează, e banda asta. Dacă ăsta o parcat ca berbecul... Drept este, asta e bandă de circulație. Păi da. Parcat ca berbecul. Și pământul. Merine, am zis tu. Opa, a dat o sculă de bani pe asta, cred că. Are problema că ce-aș mie să mă dau un fițe cu tine așa. Dar aia e rata de rezervă. Da. Te gândești că a fost foarte șmecher, știi când au apărut și foarte de folos astea de apărut mașina. Bă, puțin pic, jumate sau jumate? Iau, bă.